seara, dragilor și domnilor și domnilor, astăzi ne vom juca un joc. Crezi că am joc? A uitat. Da, și în pizda, mă. Caroci, eu m-am născut aici într-un lift. Eu, ca m-am jucat înainte, da, mă joc, sunteți și voi alături de mine, spuneți ceva la microfon. Я гонасай. Spuneți ceva inteligent. Ой, Дима, они не афути. Все, спасибо. Меня зовут Тедди. Приятно познакомиться. А тебя как зовут? Чисто eu să fac așa, блядь, fut aici așa. Subtitr. Și... Давай. Ștergi. Они пula și scriu pula. Ce da, băiații. Ei, блядь. Hai, băi, închide ochii în pula, că vrei să fac colabă. Ce? Oi, блядь. Zăimiți. Ia, pidorul. El avea ceva, o ascunzi țigările acolo. You found it. Pizdeț, parcă l-ai mai ascuns pe departe. Deci așteaptă el. Hai, păi o labă. El походу văz cam gandoane și iată, asta trebuie. Fute-o pe dânsa. What's this? O, dar și asta e carte cu parnuhă, n-ai voie să te uiți la dânsa. Așa e gay porno. Fine. Știi, ești meredi, dacă voce așa, vin mai coace, vin coace. Na, da, du-te mai în pulă, băi. Și-ți duci la tren. Oh my god, Слушай, посади меня к себе на спину, я хочу тебе кое-что показать. И тогда Тедди... Ебать, заигрел он пула mea, aruncă-l nахуй, fute-l într-o urnă. O să mă duc undeva la întuneric, el походу vrea să mă fută. Shut the doors tightly. Ой, бля, да ну. Чудесно, то, что нужно. Ну, заебись. Ага, блядь, ну чудовище. Тут ты говоришь чудовище и кой. Deci ce-o-ta, trebuie schimbat fanaricul, blядь. Что-то не nevastă trebuie să iei suti cu fanatic și alte probleme. Cine asta? Asta e Mr. Peter! Zajebiți! O, pizdiu, unde ai fugit? Ce faci în șcaf? Faci laba. Играешь cu drugul tău nou? А, и застыди, да шарь борта la cura acolo. Da uțâț, dă să faci coleac. А теперь пора в кровать. Ебать. Nu mă n-aprinde 99 de cu mătri, futu-ți gâtul, mătii. 99 de cămătre, Dumnezeu ne-o dat. Легкие, да, mătii, sladkих снов. Тяжелый металл. Ой, сейчас aude ceva, știi, spar că eu trebuie să o fut aici precis. Mami, Vreau caca. ia să uite. Așa походу и Teddy, блядь. Здорово, заебал. Închis, da, mătii, și cauți aici piedaratule, ia Нужно найти afară. твою маму. Iar loc tot în schimbare, dar pies, da, mână, să nu poate merge pe jos, știi. El are polă mare. Da și nici. Au. Ку-ку. Ёпта. Ку-ку. А кто там? Что там? Её тут нет. Блядь, сука, și trebuie să mă duc chiar? Блядь, да ce aici? Nu. Ты фути, придон acolo. Cine și e? Fute-o intrând să-și bag tot fusta ei, blядь. Tere. Bля, да мыса унii în pizda măsă. În pies, dar mână să-i se dus frumos. Întrebare logică are. Сука, ой, блядь, посмотри, închis, da, mătii.